Senatorul hunedoren Vasilică Căpotec a declarat în cadrul emisiunii Hunedoara în direct că alianța creată între PSD și PNL pentru alegerile europarlamentare, pentru care se va merge pe liste comune, este una pur electorală și nu politică. Totodată, senatorul Aur nu crede în liste comune în localitățile hunedorene, unde, spune el, alianța între cei doi mari coloși politici nu a funcționat niciodată, iar în luna mai, atunci când va începe depunerea candidaturilor, vor fi mai multe plecări ale primarilor liberali spre PSD. Această alianță este o alianță pur electorală, ca să ne înțelegem. Ea nu va fi o alianță politică, chiar că poate o anunță drept alianță politică, în sensul că fac un program comun și că se hotărăsc pe următorul 1000 de ani că vor fi numai PNL și PSD la guvernare. Deci este o alianță în fond electorală. Cred că și din punct de vedere al candidaturilor la alegerile locale, nu cred că vor candida pe liste comune, sau dacă vor candida pe liste comune, vor fi numai punctual în marile orașe, municipii, unde sunt niște zone în care vor să se înțeleagă. Pentru că este foarte greu să pui toți primarii și toată structura de interese la masă ale celor două partide, având în vedere că 98% sunt primari PNL-PSD, și să candideze, unii să nu candideze în anumite zone. De aceea, cred că vom avea o coaliție care va fi europarlamentare, ceva locale, și restul va fi un dezastru de bătălie dusă între cele două blocuri, între cele două partide, cu primarii PNL și primarii PSD. De aceea, plecarea primarilor PNL la PSD va fi o chestiune de o realitate. Ea nu va mai fi atât de accentuată, să zic, în prima parte, în primele luni, în următoarele luni, în martie-aprilie, dar în mai, în momentul când vom începe să avem depunere de candidaturi, atunci pe ultimii zeci de metri vom vedea niște mutații care o să fie surprinzătoare.